Suntem în casa Domnului și am dorit ca Domnul să vorbească în această zi. Să lase Duhul Său cel Sfânt peste noi și să ne umple de pacea Lui. Amin. Mulțumim Lui Dumnezeu că S-a îndurat de noi și să ne ajute Bunul Dumnezeu să ne punem deoparte pentru El. Amin. Fericiți sunt oamenii care ascultă de Dumnezeu. Am găsit scris în Cuvântul lui Dumnezeu câte beneficii și câte binecuvântări poate să aibă un om credincios, o familie credincioasă, o biserică credincioasă, care ascultă de Dumnezeu și nu negociază cu Dumnezeu. De ce eu? De ce la mine? Eu sunt cel mai păcătos? Familia mea e așa. Și tot așa, întrebări fără răspuns, vorbe în vânt. Noi am dorit în această zi ca Dumnezeu să pună în inimile noastre un duc de ascultare. Amin. Cea mai mare durere pentru Dumnezeu, zice cartea Ieremia, capitolul 7, nu era că nu veneau frații la adunare și surorile în biserică. Nu asta era durerea lui. Și din potrivă veneau. Și totuși, zice Cuvântul lui Dumnezeu, că rămăsese cu impresia că dacă vin la casa lui Dumnezeu, fac favorul lui Dumnezeu. Și a zis, ăsta e templul Domnului. Templul Domnului, templul Domnului. Și într-o zi, zice Cuvântul Domnului, tot în Ieremia, capitolul 7, că Domnul i-a zis că Ieremia să nu intri în casă, de rugăciune. Să nu intri în templu. Dar ce se fac? Stai la poartă. Stai la poartă și vestește poporului meu ceea ce eu îți voi spune. Și în cartea Ieremia, capitolul 7, spune Cuvântul Domnului așa, versetul 2. Șezi la poarta casei Domnului. Vestește acolo cuvântul acesta și spune, ascultați cuvântul Domnului toți bărbații lui Iuda care intrați pe aceste porți ca să vă închinați înaintea Domnului. Așa vorbește Domnul oștirilor. Îndreptați-vă căile și faptele și vă voi lăsa să locuiți în locul acesta. Nu vă hrăniți cu nădejde înșelătoare zicând acesta e templul Domnului, templul Domnului, templul Domnului. Căci numai dacă vă veți îndrepta căile și faptele, dacă să veți înfăptui dreptatea unii față de alții, dacă nu veți asupri pe străini, pe orfani și pe văduvă, dacă nu veți vărsa sânge nevinovat în locul acesta și dacă nu veți merge după alți Dumnezei spre nenorocirea voastră, numai așa vă voi lăsa să locuiți în locul acesta. Amin. Pentru că tot Ieremia zice cuvântul Domnului, în același capitol, în capitolul 7, zice versetul 23, iată porunca pe care le-am dat-o. Ascultați de glasul meu. Ascultați glasul meu și eu voi fi Dumnezeul vostru. Iar voi veți fi poporul meu. Umblați pe toate căile pe care vi le-am poruncit ca să fiți. O, ce fericire există în spatele ascultării de Dumnezeu. Dar ei, ce-au făcut? S-au pus pe împlinire. Nu asta au făcut. Ca și noi, de multe ori, ascultăm cuvântul lui Dumnezeu, vin descoperiri, vorbește Domnul, Evanghelia vorbește, prorocul lui Dumnezeu, fără dubii. Și frații mei, zice cuvântul Domnului, că noi nu luăm aminte, zice Iacov, așa de frumos, să nu fim ascultători, uituci, să uităm de joi până sâmbătă ce ni s-a vorbit. Știți de ce uităm? Pentru că nu cugetăm la cuvântul lui Dumnezeu. Și vine cuvântul la nivel de auz și rămâne acolo. Noi ne rugăm ca cuvântul lui Dumnezeu să cadă în inimile noastre. Amin. Să coboare la inimă. Când va cobori la inimă, vom intra să facem ceea ce ne cere cuvântul lui Dumnezeu. Vom intra în împlinire.
Și Dumnezeu să ne ajute să intrăm în ascultare de El. Ei n-au ascultat și n-au luat aminte ce au urmat sfaturile lor și pornirii inimilor lor rele și au dat înapoi și n-au mers înainte. Domnul să ne umple de Duhul ascultării. Neascultarea ruinează familii. Ruinează corturi, ruinează case. Găsim scris în Iosua, capitolul 6, era o poruncă clară din partea Domnului. Și spune Scriptura, cuvântul Domnului așa de frumos, că ei trebuiau să asculte de porunca lui Dumnezeu, de cuvântul Domnului. Pentru că Ierihonul nu putea fi cucerit cu nicio armată din punct de vedere militar. Nu se putea, nicio strategie umană nu putea să dărâme niște ziduri care cel puțin spun comentatorii că erau de 12 metri lățime, cât o stradă, cât o șosea, unde trec două mașini una pe lângă alta. Nu puteai să dărâm zidul Ierihonului. Datorită faptului că era betonat, că era tare și nu se putea trece, nu se putea, nu puteai să-l dai jos, să-l dărâm. Și Domnul i-a zis lui Iosua, înconjurați cetatea de șapte ori, în fiecare zi câte o dată, în ziua șasea, în ziua șaptea, de șapte ori și strigați. Și zidul va cădea. Fără intervenție umană, fără înțelepciune un om umană, fără vreo tehnică, fără vreun artificiu ceva, ci din gura lui Dumnezeu. Zidul acela a căzut. Dar când au intrat acolo, spune cuvântul lui Dumnezeu, știți cine a fost neascultător și a călcat porunca lui Dumnezeu? Acan. Zice Biblia despre Acan că omul ăsta n-a ascultat. N-a ascultat cuvântul lui Dumnezeu și n-a luat aminte. Și spune Scriptura despre el, ca să nu o lungim, zice cuvântul Domnului că el a fost găsit vinovat și zice capitolul 7, versetul 25, că neascultarea produce înfrângeri. Produsese înfrângeri 30 de bărbați puternici, a fost omorât din tabăra lui Israel pentru neascultarea lui, a lui Acan. Și în capitolul 7, versetul 25 spune, Iosua a zis, pentru ce ne-ai nenorocit? Și pe tine te va nenoroci Domnul azi și tot Israel i-a ucis cu pietre la ars, i-au ars în foc și i-au ucis cu pietre. Și au ridicat peste Acan, numai pentru el, numai peste el. Au zis, un morman mare de pietre care se vede până în ziua, până ziua de astăzi. Și Domnul s-a întors din țara mânierului, din pricina acestei întâmplări, s-a dat până ziua de azi, locului acelui anumit de Valea Cor, Tulburare. Pe el și tot ce avea el, casa lui, a fost arsă și ucisă. De ce? Pentru neascultare. Că neascultarea duce înfrângere. Neascultarea duce moarte. Zice că era proroc în un împărat. Capitolul 13, găsim scris un om al lui Dumnezeu, trimis de Dumnezeu, capitolul 13, un împărat. Da. Un om al lui Dumnezeu a venit din Iuda. Frații mei, nu erau bănuială că e omul lui Dumnezeu, că nu e. Avea veci, mă, o fi, nu o fi. Dumnezeu, iată că un om al lui Dumnezeu a venit din Iuda la Betel, trimis de cine? De cuvântul Domnului, tocmai pe când stătea Ieroboam la altar să ardă tămâie. Și dă Dumnezeu poruncă omului lui Dumnezeu, ce să facă? Să aducă un cuvânt împotriva altarului acolo, pentru că nu mai era ce trebuie. Și așa a făcut omul ăsta și i-a mai dat o poruncă. Auziți ce poruncă îi dăduse omului lui Dumnezeu? Ce frumos să ascultăm de cuvântul lui Dumnezeu și Dumnezeu să ne binecuvinteze pe ei, să ne binecuvinteze pe toți. Zice Scriptura așa de frumos că în capitolul 13, auziți ce spun? Capitolul 13 mai departe, zice că versetul 16 știa porunca lui Dumnezeu, era necunoștință. Zice, nu pot nici să mă întorc cu tine, că venise un alt om al lui Dumnezeu cu un ghilimele.
să-l întoarcă înapoi, să mănânce și să bea în casa lui. Și porunca lui Dumnezeu pentru omul lui Dumnezeu era lucrul acesta. Nici nu pot nici să mă întorc cu tine, nici să intru la tine, nu voi mânca pâine și nu voi bea apă cu tine, locul acesta, că mi s-a spus prin cuvântul Domnului, să nu mănci pâine, nici să nu bei apă acolo și nici să nu te întorci pe drumul pe care te vei duce. Dar înșală ăsta, proroc, așa a zis, nu știu dacă era proroc adevărat, nu era, nu știu. Dar zice cuvântul Domnului că omul ăsta a nesocotit avertismentul lui Dumnezeu. Și mă rog ca Dumnezeu să ne ajute, frații mei, să luăm în serios cuvântul Domnului. Amin, amin. Versetul 26, când a auzit lucrul acesta, prorocul se întorsese de pe drum pe omul lui Dumnezeu, a zis, este omul lui Dumnezeu care n-a ascultat de porunca Domnului. Domnul l-a dat în ghearele leului care l-a sfâșiat și l-a omorât după cuvântul pe care îl spusese Domnul. Și versetul 30. I-au pus trupul în mormânt și l-au înjerit. Știți cum l-au înjerit? Vai! Vai! Să nu se spună vai despre noi și casele noastre, frați și surori, să intrăm în degrabă în ascultare de Dumnezeu. Neascultarea duce înfrângere, neascultarea duce moarte, neascultarea duce ruină. De asemenea, Saul a fost lepădat de Dumnezeu, mort, datorită faptului că n-a ascultat de Dumnezeu. Dar cine ascultă de Dumnezeu își câștigă casa. Cine ascultă de Dumnezeu salvează familia. Salvează cortul prin minuni. Că-i Dumnezeu, aleluia! L-a văzut pe noi și a căpătat milă, capitolul 6, Geneza, versetul 8. A căpătat milă, a căpătat îndurare, cum se spunea. A căpătat bunătatea lui Dumnezeu. Că l-a văzut Dumnezeu, că în inima acestui om e dorință de ascultare. E dorință de împlinire. Slăvit să fie Dumnezeu! Și zice cuvântul Domnului, când a văzut ce se întâmplă pe pământ în vremea lui Noe, Domnul a zis lui Noe, secretul lui. Și l-a dezvăluit și a zis, am să șterg de pe pământ, de la om până la dobitoace și până la vite și animale. Dar cu tine fac un legământ. Fac un legământ cu tine, noi. Și care e legământul acela? Îți voi salva familia și casa pentru care te lupți de atâta vreme. Să nu se piardă, să nu închidă potopul acesta și lumea și destrău. Am să fac un legământ dacă vei asculta de mine. Îți dau porunca aceasta. Fă-ți o corabie, lucrează cu ea tu și casa ta și toată familia ta. În fiecare zi să aveți în vedere porunca mea. Și iată că eu voi fi cu voi. Voi trece peste batjocurile oamenilor. Te voi întări, îți voi da putere. Și nu vei fi descurajat nici tu, nici casa ta, nici familia ta. Veți lucra cu aceeași dăruire pentru salvarea casei tale. Și așa. Și a făcut. Și în Geneza, capitolul 7, versetul 1, uitați împlinirea. Că ceea ce Domnul făgăduiește, El împlinește mările Lui. Dacă rămânem credincioși și ascultători până la capăt, să ne asculte Domnul ziua cazului, asta trebuie să facem noi. Noe a făcut tot ce-i poruncise Dumnezeu, mările Lui. Vreți să vă asculte, să ne asculte Dumnezeu, frații mei, să ne salveze casa, să ne salveze familiile, să ne salveze casele noastre. Hai să intrăm în ascultare. A făcut tot ce-i poruncise Dumnezeu. Mărit să fie numele Lui. Și uitați-l pe Corneliu, omul lui Dumnezeu. Capitolul 10 din Faptele Apostolilor, de asemenea, o mărturie extraordinară. Un om binecuvântat, un om evlavios, zice cuvântul lui Dumnezeu, așa frumos despre el, că el era evlavios. Omul acesta era cucernic. Aleluia! Omul acesta era temător de Dumnezeu cu toată casa lui. El făcea multe milostenii în rodului și se ruga totdeauna lui Dumnezeu. Și zice cuvântul Domnului că într-o zi
vine Îngerul lui Dumnezeu, versetul 3 și versetul 4, auziți ce spune? Că a văzut lămurit. Nu i s-a părut. Parcă. Aia nu mai e vedenie, parcă. A văzut lămurit. Amin. Și că Dumnezeu îți dă o vedenie, nu ne pune în încurcătură. Nu. Nu mai spunem parcă. Nu există comentarii în urma unei vedenii. Nu. Lămurit a văzut un înger al lui Dumnezeu. Aleluia. Și versetul 4, ce spune îngerul? S-a uitat țintă la el, s-a înfricoșat, ce e, Doamne? Și îngerul i-a spus, rugăciunile, milosterile tale s-au stoit înaintea lui Dumnezeu și a adus aminte de ele. Vă întreb, de s-ar fi oprit aici, Corneliu ar avea un avantaj? Mai jos, citește, spune mai jos, versetul 8, du-te mai jos. Cum a plecat îngerul de la el, că l-a sfătuit Dumnezeu prin gura unui înger? Trimite la Iope. Cornel a plecat, care vorbise. Lasă la versetul 8. După ce alea i-a dorisit totul, i-a trimis la Iope. Versetul 9, te rog. A doua zi, când era pe drum, se apropia de cetate. Aici vedem intervenția Duhului Sfânt în inima lui Petru, că și el se roagă, îi dă Dumnezeu o vedenie și lui, și lui Corneliu. Asta era pe acoperișul casei. Se ruga lui Dumnezeu pe terasa lui, că unii pe terasă, David pe terasa lui, nu s-a rugat lui Dumnezeu. Pe terasa a făcut altceva și s-a uitat unde nu trebuie. Și de multe ori ne uităm, Doamne, iartă-ne și spală-ne ochii. Să ne uităm la Dumnezeu, aleluia! Cum a plecat îngerul, ia atitudine! Și trimite din slujitorii lui, du-te după el! Că așa a zis Domnul și-o fac ce mi-a zis Dumnezeu! Măriți să fie numele Domnului! De s-ar fi oprit aici Corneliu, vă întreb, ar avea de câștigat? Nu avea, frații mei! Pentru că mai lipsea ceva! Îi mai lipsea porunca lui Dumnezeu! Cineva crede și se va boteza, va fi mântuit! Cineva crede. Și la al doilea pas, știi care e? Botezul în apă. Hainele erau pregătite, zicea Duhul Sfânt. Dar ele rămân acolo câtă vreme nu intrăm noi să le îmbrăcăm. Aleluia! Fie că e vorba să le pădăm hainele vechi, trăirea veche, fie că e vorba de oameni noi. Și cred că sunt buni în ambele direcții. Doamne ajută la lucrul acesta. Și omul ăsta cheamă pe Petru, era gata să refuze lucrul ăsta, dar vine Duhul Sfânt, că Duhul Domnului, știți că Duhul Sfânt i-a zis lui Petru? Da. Știți? Avem argumente? Dacă zice cineva, bă, ia cumva, nu cumva e vreo născocire a minții voastre. Nu. Zice așa cuvântul Domnului. Faptele Apostolilor, capitolul 11, versetul 12. Duhul mi-a spus să plec cu ei fără să fac vreau deosebire. Însoțit de încă 6 frați. Duhul Sfânt îl pune în acțiune pe Petru. Aleluia! O, Doamne! Pune-ne în acțiune Duhul Sfânt. Ca să nu mai fim nepăsători față de sufletul nostru. Preamărit să fie Domnul. Că zisese Petru, Doamne, eu nu mănânc curat, necurat, nu mănânc. Văzuți acolo niște dobitoace, niște păsătăritoare, îi închipuia pe neamuri. Și ce a zis Domnul? Tot ce a curățit Dumnezeu, omul să nu numească spurcat. Doamne, curățește-ne cu Evanghelia. Amin. Și cu sângele Domnului Iisus. Amin. Și zice cuvântul Domnului că împlinește ceea ce îngerul Domnului i-a spus omul ăsta. Și ce spune? Când intră Petru acolo cu frații, începe apostolul Petru, dar înainte să înceapă, vedeți câtă dorință e în inima unui om care ne dorește cu adevărat mântuirea. Și ce a zis? Spune-ne tot ce ți-a spus Dumnezeu să ne spui. Iată că noi suntem aici. Aleluia! Suntem aici și vrem să ne spui tot ce ne-a spus Dumnezeu. Să n-ascunzi nimic, omule. Aleluia! Dă-ne putere, Doamne! Și omul ăsta îl vestește pe Domnul Iisus. Cine crede în El, capătă prin credința numele Lui iertare de păcate. Aleluia. Și în timp ce predică apostolul Petru despre jertfa Domnului Iisus, dintr-o dată coboară Duhul Sfânt. Aleluia. Și încep să vorbească în alte limbi toată casa. Aleluia! Aleluia. Și a început să vorbească în limbi.
Când se uită Petru și frații la ei, bă, ce se întâmplă aici? Dar noi nu pentru asta am venit să facem stăruință și botezul. Dacă ne-a văzut că darul Duhului Sfânt e vărsat și peste neamuri, ce a zis Petru? Se poate opri apa ca să nu fie botezați aceștia care au primit Duhul Sfânt ca și noi? Și a poruncit, zice cuvântul Domnului, să fie botezați în numele Domnului Iisus Hristos. Atunci l-au rugat să mai rămână câteva zile. O, Doamne, ajută-mă să intru în ascultare de Tine. De multe ori am fost neascultător. Și am fost uituc și n-am pus în practică. Oh, Iona, unde ești? Sunt aici, iartă-mă, Doamne. Că și eu am fost neascultător. Când te trimite Dumnezeu, când îți dă Dumnezeu semnalul să faci lucrul acela, fă-l că e de la El. Mărit să fie numele Domnului Iisus. Ascultarea salvează căminul tău. Căminul meu. Salvează cortul meu, salvează cortul tău și familiile noastre. Măriți să fie Domnul. Nu uitați că neascultarea ruinează. Neascultarea duce moarte, dar ascultarea duce viață. Neascultarea duce viață. Ascultarea duce viață. Măriți să fie Domnul. Și când era în vremea aceea lui Moise, poporul lui Dumnezeu era în Egipt. Și vine Dumnezeu, îi se descoperă lui Moise într-o rugă aprins. Îi cere câteva condiții. Dumnezeul lui Moise, descalță-te de toate bagajele, toată înțelepciunea ta ce ai acumulat în Egipt. În Egipt, uită! Uită cine ai fost, uită ce ai fost. Descalță! Locul ăsta e sfânt al lui Dumnezeu. Și dă Dumnezeu o poruncă. Auzi, vreau să te trimit înapoi. Să te trimit înapoi, să te duci acolo în Egipt ca să-mi scoți poporul meu. Nu că nu putea Dumnezeu să o facă El. Dumnezeu poate să o facă, frații mei. Dar ceea ce ne stă nouă în putință, noi trebuie să facem. Nu va face niciodată Dumnezeu ce poți să faci tu și eu. Dumnezeu a vrut să vadă ascultarea Lui. Și toate celelalte le-a făcut Dumnezeu. Măriță mea. A făcut Dumnezeu? A făcut Moise ceva? Nu. El s-a lăsat folosit de Dumnezeu. Să ne lăsăm folosiți de El. Și zice cuvântul lui Dumnezeu că a intrat la negocierile astea. Și a zis ce spune El. Doamne! Capitolul 4 din Exodul. Versetul 10. Moise a zis Domnului. Ah, Doamne! Eu nu sunt un om cu vorbire ușoară. Și cu surul acesta nu-i nici de ieri, nici de la altă ieri, nici măcar de când vorbești tu cu robul tău. Că-și vorba și limba mea încurcată, zbâlbăit. Sunt bâlbăit. N-am atâta facultate, mi s-a deschis limba. N-am atâta pregătire, vin de la fântânele, a fost un om așa cum a fost. Dar pot să spun două cuvinte numele Lui și să vină ungerea Lui peste noi. Nu te baza pe dar. Asta a vrut să zică Moise. Eu n-am darul vorbirii, cum vorbește Apostolul Pavel în 1 Corinteni, de unii care au darul vorbirii, de pregătire, de școală, de facultate, de doctorate. Ăla-i darul vorbirii de la Dumnezeu și ăla. Că găsim în cuvântul lui Dumnezeu un alt slujitor, Acuila, când era cu soția lui în lucrare, în misiune, de asemenea un dar lui Dumnezeu. Darul vorbirii. Dar Apostolul Pavel vine și spune, fraților, nu am venit să vă ascult, să vă aduc o Evanghelie cu un dar al vorbirii mele, că eu sunt înțelept în înțelepților. Nu, eu vin să vă vestesc Evanghelia inspirată de Duhul Sfânt, de o dovadă și de putere prin Duhul Sfânt, măriți-vă. Știți ce a zis Moise? Doamne, eu n-am asta. Și vine Domnul și zice lui Moise, versetul 11, cine a făcut gura Domnului? Cine face pe om mut sau surd? Eu, cu vedere sau orb, oare nu eu Domnul? Ceea ce vrea să ne spună Domnul și să înțelegem, frații, să nu ne bazăm pe dar. Să ne bazăm pe dătătorul darului. Aleluia! Că dacă nu mai e voce, s-a dus. Nu? S-a dus. Dar dacă eu mă bazez nu pe carele mele, nu pe caii mei, nu pe relațiile mele, pe Dătător, aleluia, El mă face ca lucrarea ta, a mea, a noastră, să aibă propășire. Că nu ne bazăm pe noi,
Nu ne bizuim pe noi, ne bizuim pe El, pe darul Lui. Slăvit să fie numele Lui. Și dacă ne-a dat un dar, să-L punem în negoț. Să nu-L îngropăm, că sunt mulți gropari în vremea de azi, care îngroapă darul. Unii n-au dar să predice de aici, n-au dar să cânte de aici, dar mulți au darul de a fi milostivi, darnici, plini de bunătate, plini de o viață trăită de pocăință curată. Cum te-ai pocăit, auzeam luna trecută? Spunea fratele Nicu, cum te-ai pocăit? Păi zice, prin sora Argentina. Cum? Păi uite, sora Argentina a venit la mine când eram la spital. Mi-a adus de mâncare, mi-a adus ce trebuie, s-a rugat pentru mine. Când am ieșit din spital, de asemenea m-a vizitat acasă, s-a rugat pentru mine. Dacă a trebuit să-mi zugrăbească casa mea, zic, predica sau femeie argentină, o țigancă. Toată a întrebat-o, dar tu cum te-ai pocăit? Sora Argentina, cum? Păi uite, noi trebuia să supăm și noi în curtea noastră, să ne punem ce trebuie, cartofi, că eram foarte săraci. Nu ne ajungeam. Și sora Argentina totdeauna era prima, se găsea ea întotdeauna să ne ajute la lucru. Când trebuia să mergem să ne cumpărăm pâine și fiind pe câmp și munceam și aia, ea venea și ne aducea pâinea acasă și ne-o lăsa acasă. Tu cum te-ai pocăit? Păi sora Argentina, cum prin sora Argentina? Păi într-o zi am rămas fără bani și am zis, sora Argentina, poți să te împrumuți cu ceva? Din toată inima vă împrumut cu tot ce aveți nevoie. Măcar că ea n-avea, dar făcea rost de la alții, ziceam. Făcea rost de la alții, se băga pentru noi și ne aducea cu împrumut și dădea banii înapoi. O, Doamne, ajută-ne să lucrăm cu darul Tău. Frumos așa, nu? Frumos. S-a bazat nu pe dar, ci pe Dătătorul Darului. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Și zice cuvântul Domnului, că ne apropiem de încheiere, 2:05, imediat încheiem. Spune cuvântul Domnului că neascultarea lui Faraon i-a adus înfrângere, i-a adus moarte, dar ascultarea de Dumnezeu a adus viață în poporul lui Dumnezeu. Spune cuvântul Domnului așa, Exodul capitolul 12, pentru că ei n-au luat aminte la glasul lui Dumnezeu, versetul 29, la miezul nopții, Domnul a lovit pe toți întâi născuți, pe primii copii, bărbat sau femeie. Primul copil din casă, din casa lui Faraon și din toată tabăra lui Faraon, zice, la miezul nopții, Domnul a lovit pe toți întâi născuți din țara Egiptului, de la întâiul născut al lui Faraon, care ședea pe scaunul lui de domnie, până la întâiul născut al celui închis în temniță și până la toți întâi născuți ai dobitoacelor. Auziți? Faraon s-a sculat noaptea, el și toți regitorii lui și toți egiptenii și-au fost marți pe din Egipt, căci nu era casă unde să nu fie un om. Dar în Israel ce era? Între evrei, între poporul Dumnezeu, ce era, fraților? Era viață! A zis, ieșiți din Egipt, porniți către mare și eu voi despica marea în două, măcar că erau acolo. Din punct de vedere omenesc, uman, era imposibil să te duci la mare, să o vezi și să vezi că ea, dintr-o dată, Dumnezeu pune să sufle. Așa spune cuvântul Domnului, dacă citiți atent. A început să sufle cu gura lui Dumnezeu un vânt. S-a despicat marea în două, s-a creat acolo un drum uscat și Israel, poporul lui Dumnezeu, a ieșit cu viață. A ieșit cu viață. O, Doamne, în această zi, îți mulțumim din toată inima că ascultarea de Tine aduce viață. Haideți să stăm ridicați pe picioare.